Doamne, ai dispusă, sunteți dispusă, doamne, să vă duceți cu la stână Da, cu el? da. Eu v-am zis, am un frate care are 500 de oi în Calea Severin și i-am botezat Mihai, tot Mihai. Mihai, pe cum e numele de familie? Și nu îl spunem aici, că n-are rost. Eu, 500 și de oi. Am botezat și am stat pe acolo, în fiecare an mă duc de câteva ori. Îmi place că locuiește lângă sat, la 5 km în pădure și e ceva de vis. Și ați vrea să vă mutați la Mihai, ciobanul nostru, nu? De ce nu? Și în mărginimea Sibiului e foarte frumos. Ce să dăm, mă, să zic e sănătoasă. Are frate și aia, să zic e sănătoasă. Ce? Și ciobanii sunt foarte muncitori și foarte iubăreți, am auzit. Aia tu numai din auzite. Sunt curioasă. Ticuță nu-i de dreabă. M-a făcut curioasă. Păi i-am spus la cățel că nu-i de dreabă. Ăla-i trebuie... Păi ce l-are pe dinții? Mă, mă ligă bună la un câine, la un porc, să facă treabă. Păi stai un pic, bre, ce nu vă convine la doamna Elena? Că nu, văd că tot domnul Măruță. Mustăciți așa. Nu că nu-mi convine. Femeie, ce să zic, femeie frumoasă și vorba aia, dar... Mulțumesc. Dar? Ce? Ce să... Acum... Păi trebuie să ziceți ce vă place da. Sau nu. Păi da, direct. Că noi nu suntem aici cu supărat cu asta. Păi nu, că de ce? Doamna Elena, eu am înțeles că vă plac mai durduluțe, așa, fetele-s mai slăbuțe. Păi eu cântar opera aici, de cântarea, dar o să fie la nuntă, dar ne trebuie... Ce să mai zic? Uite așa, fetele astea nu trebuie să vă supărați, suntem mai sulete, mai plăcute și să zice... De altă încât de pui în bani lângă ea, nu? Păi da, dar eu când fac treabă... Păi nu-i vorba și de treabă, mai faci și treabă, că trebuie să faci în toată lumea, dar când e una... Uite, Mitica, așa, zice, Mitica zice să le iei pe toate acasă... Să le bag în probă. Ionuț, îți dorește succes? Fanii, trimit multe mesaje. Deci, doamna Elena, ce facem? Doamna Elena, vă deranjează că e un pic plinuță? Să vorbim păi direct. Nu mă deranjează, domnul. Acolo puteți să fie o femeie iute, aspră, păi, iute. Treabă. E iute, e aspră. Eu, sunt foarte iute. O femeie subțerică, iute, aspră, fac se cheu țiragere acolo, trebuie. Și trebuie să băie piciorul în prag acolo. Iau, stricotează, gătește bine. Îți fac plovere, îți fac ciorap de lână. De-ale încolo, că de-ale merem cu un leu la, pe dâlmă la noi, în Caransebe și aducem câte vrei tu. Da, dar nu-ți face de-alea colorate frumos. Nu trebuie colorate, uite, mă, vezi, mă, așa o țără colorată. Hai că mai vorbim, mai vedem. Vine mai și vedem, Carol, mai imediat vedem, să vă ajute să vii. Aici avem pe doamna de la Vâlcea, mai ziceți o dată numele. Cristina. Cristina. 44 de ani. Cristina, 44 ai de ani. Ai copii, Cristina. De la Vâlcea. Are câți zi Cristina la microfon? Fata de 18 ani, băiat de 13 ani. Și unul de un an și trei luni. Un copil de un an și trei luni? Da. Pe și sunteți divorțată? Nu, eu sunt văduvă. Sunteți... Mi-a murit soțul. Am înțeles. Dumnezeu să îl ierte. Mulțumesc. Și apoi tu ce vrei? Vii cu copiii sau fără copii? Cum vrei. Cum vrei, dar păi nu poți să-i lași pe stradă. Păi eu nu pot să-mi las copiii, nu? I-am lăsat trei ani de când am... Păi eu știu. Copilul de un an... E copilul de un an are? Păi n-ai auzit. Da, un an și trei. Da, și de mult s-a murit soțul. Da. Păi cu ăsta ai făcut? Ăsta la altul am cunoscut o persoană, am rămas gravidă. După ce am rămas gravidă și trebuia să-l nasc, a plecat. Și am rămas să-i cresc pe toți trei. Să vorbiți la microfon. Deci de trei ani mă lupt cu ei. Deci lucrez de dimineață până seara. Da, copiii îți umple curtea. Da. Și o să ai ajutoare. De trei ani. Eu vin fără niciun sunt copil, fără așa bărbat. Că e mai greu. Deci ăsta la altul care l-am cunoscut, am stat un an și jumate până să nasc. Și după ce aproape Mihai, să nasc. Tu trebuie să vorbești că tu te însuri, nu eu. Păi eu știu, dragă, eu ascult, să zic că ascult. Ascultă caz așa. Acum pe gândul, muncesc pe la o seară de dimineață până seara. Muncește, doamna, te-ar interesa? Sunt o femeie muncitoare, iubitoare. Sau te-au speriat faptul că are trei copii? Nu, păi contează. Și copii, n-ai văzut mai am crescut pe aia, am crescut copii. Copiii mi cresc singuri. Dar are trei copii. Vreau să muncesc, să mi cresc singuri. Păi eu știu că să... doar muncim toți acolo să facem, să fie bine. Ha? Ce să zic, domnul Măruță? Cu copii, ți-am spus mai cu cântec, cu cântec. E cam frică cu copii. Hai că sunt puterea acum, dar mai încolo îmbătrânești și deci sfeaște copii, copii și pleacă. Deci tu mai cu apa, au grijă de noastră. Păi eu te înțeleg, dar cu timpul poate și, ce zici, cum am pățit cu Ana, te-am adus-o în încălzit, băi de ea acum, și după aia nu.
ce să-i faci? La fel cu toate. Păi dar eu așa am pățit eu, păi cum am... Nu. Așa e lumea, ce să mai... Hai să mergem mai departe, mai vorbim oricum, nu ne oprim aici. Aici, încă o dată, eu le întreb pe doamne cum le cheamă, ca să știți foarte bine și numele și vârsta. 39 de ani, doamna? 39 de ani, Ana. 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 Te-am auzit. Ana. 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 Eu n-am copii? Măi, eu m-aș schimb la tine, dar tu nu știu dacă de la București să te duc eu la acolo, de n-aș face un palat, că m-am niște pământ, aș face o vilă acolo și mă mânc cu tine acolo. Deci vă place de... E frumosică, simpatică, toate, nu pot să zici, dar n-are copii să, știi, să vede că, să vede că are ceva stofă în ea, că ea, asta e uite. Adică... Dar ea are copii, au avut copii să vede, că ce o spui eu, prin... să vede că e agerut. Îmi place Mihai Ciobanu, cât de elegant e. Toate sunt frumoase, toate nu știu ce, toate, da, bravo, ce bravo. Domnule, bravo, frumos, adică comportamentul dumneata, frumos, elegant. Nu ca alți ciobani care sunt îmbrăcați în costume și au mașini de lux prin București. Cioban. Aia care nu știu să se poarte cu... Cioban cu numele. Cioban cu numele. Deci hai să vorbim cu Ana. Întrebați-o ceva. Eu spui, Ana, dacă tu ești disponibil, ne plecăm acasă. Păi gata, direct? Adică mă iei? Te iau, dar păi, dar cum? Dar facem... Păi de așa, dragă, ia, dacă tu... Păi cum mai stăm? Să se gade, ce să mai spui? Ne stă bine amândoi de acolo. Doi cabujori frumoși. Nu? Dacă ești de acolo... Avem și ochi albaștri amândoi. Păi da, mai știm. Dar trebuie să știi că eu nu pot face copii. Dacă vrei copii... De asta n-are copii, Ana. Eu nu am copii pentru că nu pot face copii. N-are nimic. Dar pot face mâncare, treabă, să știi că chiar dacă arăt eu așa, pot să fac omul, multe. Auzi, ce sunt nu vrea să fac bună ce nu vrea în viață? Dacă vrea să facă, omul face da. Și pe dragul face. Da, să îți om. Plac sarmalele? Îmi plac de toate. Ciorba de burtă? Îmi place de toate. Mama ligă? Și păi cu pe primul plan, cu o brânzică de aia de oaie. Un bulz. Bă, că... Da, bulz. Nu știu ce să zic. Da, dar vezi că mi-e place și la mol. Băi, dar nu o să mă țin numai acolo să muncesc. La mol vine domnul Măruță și te duce. Păi cum să mă ducă domnul Măruță? Păi pentru el muncesc? Mai ieșim și noi la oraș, că nu stăm numai păi la oi și așa. Da, păi mă nu, plim sau la mă mol. Numai la acum, dar nu zbuță cu cardurile de bani. Nu, să Doamne ferește, dar trebuie să mergem să mă mai îmbrac și eu, să mai vedem și noi un film, să ne mai plimbăm. La film. Păi film, dar uite, bagă domnul Măruță pe ProTV toate filmele sau pe canalul CBS. Ok, păi, dar trebuie să-ți faci timp. Păi facem, la auzi aici. Aici oaia nu știe sărbătoare, nu știe Crăciun. Eu am lăsat, uite, cățelul din eu de întors urlă în curte, că e legat, că nu-l pierd, și câinii urlă după mine. Auzi, Mihai, dar tu știi, nu ai ajutoare? Nu întreb ajutoare, că dacă îmi iau ajutoare, îmi bag un ajutor, eu umblu vagabond și îmi distrug... Ei, umbli vagabond. Păi, am pățit, după prima muiere am pățit când eu plecat, am vândut un armăsar, am vândut vagon, am vândut porci și a rămas păi, da, cu oile. Când am ajuns la oi, m-am oprit. Da. Păi stai puțin, că nu toate femeile sunt la fel. Da, nu sunt toate la fel. Păi, deci, când ești singur, eu pot... Mihai, ești singur. Ideea e că... Mai există, să știi, să mai înscriu doamne și domnișoare pe site-ul nostru la Măruța Rond, pe adresa de mail la Măruța Rond. Caute, că doar... Mai căutăm, o să mă da. Caute, dar nu. Da. Ana, zici că ai plecat acum cu Ana, nu? Aș pleca, dar mi-e frică că asta îmi face naveta. Adică? No. București Nord. Ei, da, Doamne Caras, ferește. București Nord, Timișoara Nord. Doar n-a venit Nord. Aici ca să ce? Păi eu știu, eu vorbesc serios, de nu știu. Gata, m-ai dărâmat. Păi... Măruță, la nu mă vezi păi cu o oaie. Stai puțin, nu trebuie să-ți spun de la început. Gata, Măruță. Stai Mihai, puțin, tu îmi zici mie despre tine, despre pretențiile tale. Păi da, auzi, o femeie, spune dacă face treabă și de ele, o mai scos, păi și mai cumperi un cadou, un lățișor, că la toate le-am luat și după aia le-au vândut. Și nu trebuie să mergem la mol, eu vreau să-mi aleg eu singură lățișorul. Și aveți restaurant acolo în sat, o mai scoți? Avem restaurant de 7 stele acolo la vagon la mine. N-ați văzut vagon, acolo o scot la vagon. Păi și tu ai fost vreodată la mare? Eu n-am avut la mare și n-am nevoie. Copiul distanța la nează... de casă. Păi eu merg în fiecare an. Ai, uite, de două, frate... trei ori chiar. Auele, du tata, plecăm la mare și o stau pe șca pe acer. Cum crezi că stă cu clopul ăsta? Ia vezi. Las, că nu să porți clopul. Păi dacă mă iei la tine, nu trebuie păi să-ți dau club. Să mă îmbrac și eu păi adecvat. Deci doamna Ana, Elena, au zis, doamne, ne mai scos la un mall, la un da! Restaurant. Da, auzi, eu cred că fata asta va veni în cizme, dar ea nu vine.
Avata de acolo, de la Vâlcea. Asta de la Vâlcea va veni în cizme la Mila Uei. Da, asta, asta nu-ți vine. Cristina. Deci da, doamna Cristina. Doamna Cristina, sau cum? Sau cum nu? Nu. Tu te sui... Am, bă, nu, nu, nu. Ce? Nu, domn Măruț. Ce, domne, nu înțeleg. Nu mai vrea, stai că s-a răzgândit. Asta e prea domnoasă, domn Măruț. Adică? Eu, adică ha, sunt domnoasă. Ha, când spune de mol și de... Putu-s molul lui. Băi, Măruț, de cum e de, băi, de, băi. Oricum, ai de grijă. Bre, oricum, bra, cu oi nu aș merge bre, niciun. Nu suntem la oi aici cu... Cu molurile. Nu mai cu molurile, cu ce ai zis mai devreme. Și mă tăste la televizor. Eu te cred, tată, dar vezi să nu mai zici ceva cu... Nu, mai nu, mai dragă. Ești bună de ciobăniță, dar nu. Reclamă mondială. Deci, mi-ai luat coroana, ca să zic așa. Corona. Cristina, până la urmă, Cristina vă place mai mult așa. Eu cred că cu, dacă lucră și în seră și face asta, cred că e de casă. Păi, Cristina e de casă, are 3 copii, chiar... Măi, Măruță, unde mâncă, unul mâncă și la anul. Și Dumnezeu m-a ajutat, că am crescut la aia 2 copii și v-am zis că pot să vei oricând și așa și mai departe, multe chestii. Deci am trecut eu să nu treacă niciunul. Ce ai trecut tu? Da. Nu te cred. Și n-am fost aici, am fost în străinătate. Eu te cred. Singură.